Salut! Sunt Cristian și astăzi vă voi învăța cum să realizați un avatar simplu, ușor și profesional în Photoshop. Înainte să încep, trebuie să vă spun că nu trebuie să faceți exact ceea ce fac eu aici, voi aveți poate mult mai multe idei ca mine și puteți să-l faceți în felul vostru. De asemenea, puteți să realizați acest avatar în orice tip de Photoshop pentru că merge în CS3, CS4, CS5, CS6 și CC, deci nu este nicio problemă. Pentru ce punem la File, selectăm New, lățimea și înălțimea să fie pe 600 pentru că am văzut că este extraordinar suficient pentru unde aveți voi nevoie, nu contează, pe YouTube, Twitter, Facebook, Messenger, chiar nu știu. Puteți să puneți pauză să verificați dacă aveți aceleași aici la rezoluție la pixeli. Selectăm, îi dăm și noi un nume documentului, Avatar 2016, nu pentru că suntem în 2016. Și acum o să începem să ne căutăm resursele, ne ducem în browserul dumneavoastră, nu contează ce browser aveți. Și începem. Gaming Wallpapers, nu? Wallpapers. Imagini. Vă alegeți, nu știu, vă alegeți categorie vreți, să fie cât mai măricele, știi? Arcout. Hai să vedem ceva destul de interesant dacă găsim. Uite, acesta Call of Duty Ghosts arată destul de perfect. Dă poza, o salvăm. Acum avem nevoie și de o textură. Ne ducem la Black Texture. Cred că astea sunt cele mai frumoase. Se îmbină cel mai bine cu cele de gaming. Ia să vedem ce avem aici. Trebuie să găsim ceva un pic grunge așa. Găsim aceasta. E perfectă. O salvăm. Și de asemenea avem nevoie și de un font. Pentru fonturi vă recomand Dafont. O să aveți link-urile în descriere, nu vă îngrijorați pentru tot ce menționez eu aici. Și să ne alegem un font. Dați și voi pe New Fonts și vedeți un font care vi se pare vouă mai interesant. Acesta pare destul de interesant, Steppers, nu? Ne ducem frumos la font și există și o opțiune foarte interesantă, aici unde e Custom Preview, puteți să scrieți, uite, GAF pentru că acesta e numele canalului și vă arată un preview cam cum ar arăta ceea ce vreți voi cu acest scris. Ducem la Donald, salvăm, revenim la ecranul principal, extractăm arhiva și instalăm fontul. Pentru Windows 7, Vista 8 și 10 se aplică asta, nu este nicio problemă. Parcă mai era o dată instalat, nu e problemă, mai instalăm o dată ca să vedeți voi cum se face. Și la Windows XP, pentru că știu că mai sunt unii care folosesc Windows XP, extractăm fontul frumos tot așa și îl plasăm în Control Panel, mi se pare că undeva ca secțiunea Fonts, îl trageți și îl plasați acolo, nu este mare lucru. Și să începem. File Open și selectăm prima imagine, nu? Call of Duty Ghosts. Selectăm frumos imaginea. Puteți, ținând apăsat Shift, să redimensionați imaginea fără a se pierde din proporții. După cum vedeți, se redimensionează ceva mai ok așa. Centrați pe caracterul principal. Mie așa îmi place, asta e cam modul în care îmi place mie să le fac. Ne ducem acum la Filter, Blur, Gaussian Blur și selectăm Blur, nu știu, hai, 4, hai să fie 5 totuși, că arată bine. E perfect. Bun. Am terminat cu imaginea, acum aplicăm textura. Foarte frumos, la fel ca aici o tragem. Verificați, am uitat să vă spun, acestea să fie bifate, pentru că atunci când îți instalezi Photoshop-ul de obicei nu sunt și mult să încurcă la partea aceea și de-aia am vrut să zic. Acum foarte ușor ne vom juca cu normal și folosim săgețile. Putem să defilăm de la unul la altul, să vedem care efect e mai interesant. Uite, acesta Soft Light pare destul de interesant. Umblați voi la opacitate, dați-o pe la... din ochi, nu trebuie neapărat, știi, să faci ceva cu o precizie. Your Name și arată foarte bine. Acum ducem să adăugăm fontul pe care dorim noi să-l adăugăm. Uite că l-aveam selectat, Steppers, nu? Fontul ăsta să-l dau pe alb, că așa să scriem. Și scriem, pentru că o să fie, cum să zic eu, pentru voi o să scriu Your Name și o să aveți în descriere link către fișierul pe PSD ca să puteți uita și voi. Acum ne ducem click dreapta Blending Options. Important, Drop Shadow. Ca să selectați umbra. Gradul nu contează, 90 de grade e suficient. Puteți să vă duceți la Stroke, să-i dea după cum vedeți, un contur negru. Îl măriți un pic la 4 și e absolut suficient, vedeți, arată foarte bine. Și vă mai învăț și niște lucruri așa în plus. Puteți să creați un dreptunghi, shape aici, verificați să fie astfel. Îl creăm frumos. Îl selectăm de aici și îl tragem sub. Și puteți să scădeți. Dar chestia asta este opțională. E doar dacă vrei, ca să zic așa. Așa. Și el este centrat. Ca să-l salvezi în încheiere, nu? Pentru a-l salva vă duceți la File, Save As, unde doriți să salvați. Și important,
Să-l salvați în formatul PNG spre deosebire de JPEG. De ce? Pentru că în PNG calitatea nu se pierde și poza respectivă o să arate mult mai bine. Vă recomand. Și salvăm și asta este tot. Aici dați OK. Nu vă atingeți de absolut nimic. Și acesta este avatarul. Voi puteți să creați cum vreți. Eu doar v-am dat cel mai banal exemplu care mi-a venit mie în minte la ora aceasta. Deci, acesta am fost eu, Cristian. Sper că v-a plăcut tutorialul acesta. Sper că ați învățat ceva din el. Până data viitoare vă urez o zi bună și să ne revedem cu bine la un alt tutorial.